Iubiți credincioși, astăzi doresc să vorbim despre săptămâna în care suntem, deci prima săptămână din post, care se mai numește săptămâna duhovnicească. De ce prima săptămână din postul mare este numită săptămâna duhovnicească? Ceea ce spunem este adevărat, chiar dacă toate săptămânile vieții noastre ar trebui să fie duhovnicești. Nu există un timp în care să nu fim mai lui Dumnezeu sau în care să nu fim datori să ne împărtășim de Duhul Sfânt. Săptămâna despre care vorbim are un caracter aparte, fiind privită ca un model pentru celelalte săptămâni ale postului. Toți creștinii suntem chemați acum la un mod de viață ascetic, adică mai ascult, pentru a începe cum se cuvine lupta cu ispitele și călătoria către Sfintele Paște. Pe vremea împăratului bizantin erau suspendate în această săptămână activitățile politice și publice pentru a înlesni oamenilor o viețuire în post și rugăciune. Aceste zile ale primei săptămâni din post au fost comparate cu primele zile din viața unui monah petrecute în post, aspru și rugăciune. La un astfel de început bun suntem chemați cu toții, consacrându-ne mai mult viața lui Dumnezeu cu post și rugăciune. Primele zile ale săptămânii, adică luni, marți, sunt zile aliturgice, pentru că sunt zile de ajunare în care nu se săvârșește Sfânta Liturghie. Ajunarea este incompatibilă cu slujirea în liturghie. De aceea și a apărut liturghia darurilor înainte sfințite, ca o regulă de împărtășire seara, adică după o zi de ajunare. În primele două zile ale postului nu se săvârșește nici măcar această liturghie. Mulți creștini reușind să ajuneze complet, au fost și sunt monahii care reușesc acest lucru până vineri seara, când se împărtășesc la liturghia darurilor înainte sfințite. Dacă am vorbit de liturghia darurilor înainte sfințite, acum să vedem ce este această liturghie a darurilor înainte sfințite. Slujba cunoscută sub numele de liturghia darurilor mai înainte sfințite este de fapt un ritual al împărtășaniei dezvoltat prin îmbinarea vecerniei cu unei elemente ale Sfintei Liturghii. Cu toate că nu se aduce jertfă cea fără de sânge și nu se sfințesc darurile de pâine și vin, ea poartă denumirea de liturghie, deoarece în cadrul ei are loc împărtășirea cu Sfintele Taine. În postul mare, în zilele de peste săptămână, biserica îndeamnă la ajunare până seara. De aceea ritualul de împărtășanie din aceste zile a fost legat de vecernie, slujbă care marchează încetarea ajunării. Acest ritual, destul de simplu la început, a fost înconjurat treptat de o solemnitate tot mai mare, adăugându-i se câteva elemente din rânduiala Sfintei Liturghii. Astfel s-a ajuns la constituirea liturghiei darurilor mai înainte sfințite, care a devenit unul din momentele de vârf ale postului mare prin frumusețea și deosebită sa solemnitate. Atribuită Sfântului Grigore dialogul, această slujbă nu a fost alcătuită de un singur autor, ci este o operă colectivă și anonimă a bisericii întregi. Slujbele care sunt săvârșite în prima săptămână a postului mare, nu trebuie să creadă cineva că în primele zile ale postului, dacă nu se săvârșește Sfânta Liturghie, lipsește celălalt de slujbă. Dimpotrivă, programul liturgic este format din utrenie, ceasuri, mijloceasuri, pavecerniță și mezonoptică, fiecare rânduială fiind îmbogățită cu lecturi din Sfânta Scriptură, în special din psalm, precum și cu multe rugăciuni și imne specifice acestei perioade. De exemplu, în cadrul slujbei ceasurilor sunt citite catisme, pericope scripturistice, patristice și rugăciunea Sfântului Efrem Sirul. Toate acestea contribuind la crearea unei atmosfere ascetice potrivite postului mare. Întâlnim o trecere de la psalmodie la imnologie,
adică de la psalm la imnuri, momentele zilei punctate prin slujbele ceasurilor fiind sfințite. În primele 4 zile, în cadrul pavecerniței, se citește câte o parte din binecunoscutul canon al Sfântului Andrei Cliteanu, care va fi citit integral din nou în miercurea celei de-a 5-a săptămâni a postului. Atmosfera generală a slujbelor din prima săptămână a postului mare nu este fundamental diferită de ceea a celelalte săptămâni. Cum un Sfântă Părinte o numea această săptămână tristețe strălucitoare. De ce? Pentru că gândindu-se că felul în care sunt alcătuite slujbele acum îmbinat de tristețea pentru păcat cu bucuria pocăinței și a iertării. Slujbele sunt vizibil mult mai lungi ca de obicei, astfel încât dacă cineva dorește să participe la toate, va trece mare parte a timpului în Sfânta Biserică. Lungimea aceasta se datorează și multor repetiții ale unor cuvinte sau gesturi, de exemplu, Doamne miluiește, rugăciunile începătoare, rugăciunea Sfântului Efrem Sirul sau metaniile care se fac. A fost interpretată ca un chip al rugăciunii neîncetate. Înțelegem de aici rostul duhovnicesc al lungimii slujbei, de a-l ajuta pe om să se deprinde cu rugăciunea, care aduce mult folos. În același timp, toate slujbele au și un rol pedagogic sau instruire în credință. Am pomenit despre rugăciunea Sfântului Efrem Sirul, care este o rugăciune foarte frumoasă. Și noi nu putem face o ierarhie între cuvintele din rugăciunea Sfântului Efrem Sirul, mai ales că toate ni se potrivesc. Cred că se potrivesc oricărui creștin. Astfel, credem că toți avem nevoie să scăpăm în egală măsură de duhul trândăvirii, al grijii de mult, al iubirii de stăpânirii și al grăirii în deșert. Tot așa cum curăția gândului smerit, răbdarea și dragostea sunt lucruri pe care le dorim, de care ne părăsesc. Dar ce putem noi să spunem unui creștin din zilele noastre, care este foarte ocupat și prins cu obligațiile pe care le presupune viața aceasta modernă, dacă va întreba cum să petreacă el această săptămână a postului mare? Aici credem că putem să-l convingem că nu trebuie să facă o diferență între prima săptămână și celelalte. Așa fac unii creștini care au impresia că dacă postez prima și ultima săptămână, se achită onorabil de datorie. Aceasta este ca atunci când ai dori să treci un râu și folosindu-te de un pod căruia îi lipsește partea de mijloc. Sau cum te-ai îmbrăca cu căciula în cap și încălțămintea în picioare. În ceea ce privește felul în care un credincios trebuie să petreacă prima săptămână, ar fi ca să reușească să intre în atmosfera postului, cu foarte multă discreție și cu dorința de a se apropia cu adevărat de Dumnezeu. Ceea ce îl ajută cel mai mult este ajunarea și participarea la slujbele din biserică, începând cu vecernia iertării, care se săvârșește în seara duminicii izgonirii lui Adam din Rai. Chiar din nou, dacă obligațiile zilnice îl împiedică să participe la toate, să încerce să ajungă la pavecernițe. În primele 4 zile, în cadrul căreia, așa cum am spus mai sus, se citește și canonul Sfântului Andrei Criteanu, un minunat prilej de a medita la păcatele proprii, de a face o rugăciune de pocăință. După ce participi la o astfel de slujbă, ești mult mai păzit în lupta cu ispitele și mult mai întărit cu cele duhovnicești. De asemenea, ar fi minunat dacă toate aceste eforturi l-ar ajuta să-și mărturisească păcatele înaintea duhovnicului și dacă este posibil să primească Sfânta Împărtășanie la liturghiile care se săvârșesc sâmbăta și duminica ortodoxă.
O primă săptămână apostolului petrecută într-o atmosferă de rugăciune, de asceză trupească, de împăcare cu Dumnezeu, lacrimile pocăinței va contribui esențial la dobândirea păcii sufletești, continuarea cu folos a călătoriei spre slăvita învierea Domnului. Iată care este însemnătatea acestei săptămâni și nu numai prima săptămână este duhovnicească, în Sfintele Mănăstiri această rânduială se săvârșește în toată perioada postului. Acum aș vrea ca să vă amintesc o istorioară. Într-o margine de sat, Domnul nostru Iisus Hristos era răstignit pe o cruce și sătenii erau foarte fericiți că erau aproape de ei. Astfel veneau să-i ceară diferite favoruri pe care Domnul le împlinea totdeauna. Din dragostea și mila pentru ei, Domnul îi întreabă: nu vreți să mă coborâți de pe cruce, să merg cu voi în sat, să locuiesc cu voi și să vă împlinesc toate dorințele, să nu vă mai osteniți până aici? Dar ei, cam ezitând puțin, l-au dat jos de pe cruce și au mers cu dânsul în sat. Dar Domnul a spus că vrea să meargă întâi în biserică. Iar unul dintre seteni, auzind, a fugit înainte și a dat de veste preotului și celor care se aflau acolo. Și aceștia au ieșit în întâmpinarea Domnului și zicându-i: Doamne, mergi mai departe, că nu e aici loc pentru Dumnezeu. Noi avem regulile noastre, obiceiurile noastre, deja suntem mulți. Nu ai loc aici. Trist și cu lacrimi în ochi, Domnul de acolo a mers din casă în casă, dorind să rămână totuși acolo. Dar toți s-au scuzat că nu-l pot primi din diferite pricini. Pentru că nu-l voiau pe Domnul în mijlocul lor. Sătenii au venit la Domnul și a zis: Doamne, nu ai loc la noi. Uite, ți-am pregătit o cruce nouă, niște cuieșoare noi, o cunună nouă de spini. Nu vrei să te ducem să te răstignim din nou în marginea satului? Are să fie mai bine acolo. Și Domnul, în marea sa iubire și dragoste a sa față de oameni, s-a lăsat răstignit din nou, așteptând și ani ca tot sufletul drag, cel cinstit, care ați auzit această istorioară, să dați fuga la marginea satului, să-L dai pe Domnul Iisus jos pe cruce, să-L primești în inimă, în casa ta, în biserica ta și El îți va da viață veșnică. Iată, această istorioară este pentru noi. În marginea satului, răstignirea pe care noi o avem, nu alergăm cum alergau acești săteni, ca să spună necazul, să se plângă, să ceară ajutorul lui Mântuitorul nostru Iisus Hristos pe cruce. Noi nu facem așa ceva. Nu facem aceste lucruri, noi nu mergem să-L mărturisim pe Mântuitorul nostru Iisus Hristos. Trecem pe lângă Sfânta sa răstignire și de rușine, din mândrie, nici nu privim asupra sa și nici nu ne uităm la el. Dar că Mântuitorul a arătat dragoste față de noi și o arată și el tot timpul. Mă rog, mă iertați, Dumnezeu să vă iertă.